Bună dragilor! Vă invit la un prim video despre cum să-ți îngrijești părul acasă. V-am pregătit niște game de produse speciale de la Alpha Parf Milano pentru calitatea firului tău. Trebuie în primul rând să identificăm care este calitatea firului, iar apoi să pot folosi o gamă potrivită pentru el. În primul rând avem părul degradat, deshidratat, dar și un păr natural fără strălucire. Cum identific aceste lucruri? Trebuie să știu că părul degradat, în primul rând, vine după o decolorare sau o deschidere în mod repetat a vopsitului. Bineînțeles că decolorarea poate să fie în orice formă, decolorare totală, decolorare într-o variantă de balaiaj sau șuvițe. Atunci părul, în momentul în care este decolorat, își pierde consistența importantă din interiorul cortexului. Se va pierde proteina, o parte din keratină, lanțurile importante din firul de păr se rup și aici vorbesc despre lanțul de sulf care se rupe în momentul decolorării agresive și atunci trebuie să vin cu o soluție. Soluția mea pentru voi este varianta restructurantă Semidilino de la Alpha Parf. Această gamă conține nutrienți activi și componente active din extract de bambus. Este special pentru interiorul firului, pentru cortexul tău și îl reface în totalitate. Restructurează, fortifică, repară și este important să știu că primul pas îl am în șamponare. Șamponarea se face într-un mod ușor, nu agresiv, pentru a nu rupe firul care este deja casant. Pasul numărul 2 și aici vine masca tratament. Masca tratament este densă, ca și consistență, se aplică pe toată cantitatea de păr și se lasă, atenție, până la 15-20 de minute, pentru că trebuie să intre în firul de păr cât mai mulți ingredienți activi. Pasul numărul 3. Recomand fiolele. Aceste fiole sunt fără clătire și vin în ajutorul nostru, se aplică ușor, apoi se usucă firul de păr. Ce este important este că această consistență din fiole rămâne în firul de păr până la următoarea spălare. Și este un lucru important, iar ca și sigilarea firului de păr am nevoie întotdeauna de un fluid, de o cremă, de un bifazic. Eu recomand și acest ulei. Uleiul Precious este foarte hidratant, este dens, este un ulei miraculos, este preferatul meu de pe piață, îl recomand întotdeauna de foarte mulți ani și sigilarea la nivelul cuticulei este foarte importantă. Pentru că în momentul în care tu pui mască, pui tratament, pui fiolă și nu ai sigilat foarte bine cuticula, se pot pierde acești ingredienți activi din interiorul firului de păr și atunci, cu ajutorul, nu știu, feonului, a plăcii, a ondulatorii, e posibil să deschid cuticula și să pierd aceste componente. Repet, importanța sigilării în interiorul firului de păr a acestor componente este absolut obligatorie. Atunci când părul este deshidratat, este în urma unui proces mecanic sau fizic. Părul degradat este în urma unui proces chimic de decolorare. Ce înseamnă mecanic și fizic? Tot ce înseamnă folosirea plăcii, a ondulatorului, a feonului greșit sau agresiv, tot ce înseamnă umiditate sau căldură foarte mare poate să fie agresiv pentru firul de păr și atunci își pierde o mare parte din hidratare. Lipsa apei din firul de păr este de fapt părul deshidratat. Atenție, din punctul meu de vedere este boala secolului, pentru că marea majoritate a clientelor nu au grijă să hidrateze firul de păr și atunci rămân cu el într-o textură extrem de uscată. Și atenție, când părul este uscat, înseamnă că cuticula este deschisă foarte tare și apa lipsește și nutrienții din firul de păr lipsesc și atunci nu numai că îl vezi uscat, dar fiind cuticula deschisă, pierzi și reflexele de culoare. De foarte multe ori se întâmplă să se ducă foarte repede culoarea de reflex de blond, perlat, roze, orice altă culoare mai închisă, în nuanțe puternice și atunci trebuie să știu un singur lucru. Din nou vorbesc despre sigilarea cuticulei pentru a putea păstra în interiorul firului de păr și componentele importante, dar și reflexele de culoare.
Gama Moisture de la Alpha Parfum este perfectă pentru hidratarea părului uscat. Conține molecule hidratante din miere și avem pasul 1 la fel, șamponare. La fel, șamponarea se face ușor. Avem pasul 2, acest tratament, această mască hidratantă, consistentă. Îmi place foarte mult textura ei, se întinde foarte bine pe firul de păr și rămâne acolo pe o perioadă foarte lungă. Apoi pot să folosesc un fluid, pot să folosesc și o fiolă, dar eu recomand în primul și în primul rând continuarea procesului de hidratare cu acest fluid. Îl iubesc, îl folosesc la fiecare clientă care are părul uscat, atât singur, pentru că este într-o variantă de spray și atunci distribuirea este pe toată suprafața firului de păr, sau îl pot mixa cu un ulei. Chiar și cu uleiul Precious îl mixez aproape întotdeauna, astfel încât sigilarea firului de păr să rămână perfectă. Și ajung la gama Diamond. Gama Diamond este specială pentru părul natural, dar care și-a pierdut din strălucire și care este ușor uscat. Acest păr natural are și el nevoie de un ajutor și aici vin cu această gamă care este pentru protecția exterioară a firului de păr. Este într-o consistență antioxidantă, cu multe componențe din extract de yin și am șamponul care îl folosesc în primă fază, la fel, 2 șamponări ușoare. Am această mască într-o consistență perfectă pentru părul natural și pentru această textură. Densitatea ei este perfectă pentru această variantă, iar după ce stau de această dată 10-15 minute cu această mască, vin cu o fiolă. Această fiolă este miraculoasă, este perfectă pentru acasă și o putem pune în palme, o distribuim pe toată suprafața firului de păr. Iar strălucirea, luminozitatea pe care o oferă este absolut uimitoare și se păstrează până la următorul spălat. Ca și plus, bineînțeles că pot să vă recomand folosirea fiolei și pentru părul uscat și pentru părul degradat, odată la câteva spălări să o punem, astfel încât îmi sigilează, din nou vorbesc despre cuticulă și despre interiorul firului de păr. Putem completa cu acest serum de mătase. Cristalii Diseta este un serum bifazic, se agită puțin, se pune între palme și se distribuie pe toată lungimea părului. Clientele devin dependente pentru că este pentru toate tipurile de păr și devin absolut fascinate de mirosul lui fantastic. Dar fiecare kit creat astăzi, fiecare produse pot fi combinate diferit, astfel încât să venim în ajutorul tău ca să-ți speli părul acasă, să ai grijă de el, să fie serviciul perfect, la fel cum a fost de fiecare dată când ai fost la stilistul tău, să-ți îngrijească părul. Vă aștept și la următoarele videouri, vom avea teme la fel de atractive. Vă pup, vă îmbrățișez și aveți grijă de voi!